let me know when. Yes. Okay. Can we kneel together? Putem să ne rugăm împreună? Our Father in heaven, Tatăl nostru Ceresc, we thank you that we can meet together îți mulțumim că putem să ne întâlnim împreună, to meditate on your word să medităm în jurul cuvântului Tău, as we draw near to the end of all things. În timp ce ne apropiem de sfârșitul tuturor lucrurilor, That our hearts would be prepared ca inimile noastre să fie pregătite for the coming of Christ. pentru venirea lui Isus. And I thank you in Jesus' name. Îți mulțumim în numele lui Isus. Amen. Amin. Ever since I was a small boy, De când am fost un băiat mic, I have learned of the coming of Christ, eu am învățat despre venirea lui Isus and that I should be prepared for the coming of Jesus. și că eu ar trebui să fiu pregătit pentru venirea lui Isus. And this is the subject that I want to talk about this afternoon. Și acesta este subiectul despre care vreau să vorbesc în această după-amiază. What does it mean to be prepared for the coming of Jesus? Ce înseamnă să fii pregătit pentru venirea lui Isus? We read in 1 Corinthians chapter 13, Citim în 1 Corinteni, capitolul 13, verse 1. versetul 1. Though I speak with the tongues of men and of angels and have not love, I am become as sounding brass or a tinkling cymbal. Chiar dacă aș vorbi în limbile oamenilor și ale îngerilor, dar nu am dragoste creștină, devin ca o aramă sunătoare sau un chimbal răsunător. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains and have not love, I am nothing. Și chiar dacă aș avea dar de profeție și înțeleg toate misterele și toată cunoașterea, și chiar dacă aș avea toată credință încât să amut munții, dar nu am dragoste creștină, nu sunt nimic. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned and have not love, it profiteth me nothing. Și chiar dacă aș împărți toată averea mea să hrănesc săracii, și chiar dacă mi-aș da trupul să fie ars, dar nu aș avea dragoste creștină, nu mi-ar fi folosit la nimic. And so we can know many things about prophecy in the Bible. Și astfel noi putem să cunoaștem multe lucruri referitoare la profeții din Biblie. But if we have not love, Dar dacă nu avem dragoste, then we are nothing. suntem nimic. So, to be ready for the coming of Christ, Deci, ca să fim pregătiți pentru venirea lui Isus, when the disciples asked Jesus about his coming, atunci când ucenicii l-au întrebat pe Isus despre venirea lui, in Matthew 24, în Matei 24, this is what he said to them. iată ce a spus El lor. Verse 4. Versetul 4. Take heed that no man deceives you. Și Isus a răspuns și le-a zis, luați seama să nu vă înșele cineva. And this is the very first thing that he says. Acesta este primul lucru pe care El a spus. Many will come in his name, or as he says, in my name, saying, I am the Christ, and shall deceive many. Fiindcă mulți vor veni în numele meu, spunând, eu sunt Hristos, și pe mulți îi vor înșela. In verse 24, Versetul 24. for there shall arise false Christs and false prophets, and shall show great signs and wonders, insomuch that if it were possible, they shall deceive the very elect. Fiindcă se vor ridica Hristoși falși și profeți falși și vor arăta semne mari și minuni, încât să înșele, chiar dacă ar fi posibil, chiar pe cei aleși. And then Jesus says, Și apoi Iisus a spus, behold, I have told you before. iată, v-am spus dinainte. He gives us these warnings. El a dat aceste avertizări.
There will be great deception, va fi o mare înșelăciune, false prophets, falsi profeți, false Christs, Hristoși fals. and on top of all of this, Și la vârful din toate acestea, our own characters caracterele noastre proprii, that we need to have prepared. pe care avem nevoie să le pregătim. In terms of thinking of preparation, În termenii sau gândindu-ne la pregătire, many years ago I worked on a farm. cu mulți ani în urmă am lucrat la o fermă And we prepared the soil for planting. și pregăteam pământul pentru plantare. And the soil was rich and dark. Și pământul a fost bogat și negru. Da. And we were ready to plant the seed. Și eram pregătiți ca să plantăm sămânță. And then we planted the seeds. Și în timp ce planteam semințele, And then we were expecting a great harvest. am așteptat să avem un seceriș bogat. And when we watered the seeds, they came up. Deci ei au dat semințele și ei au crescut. But also all the weeds came up. Și au crescut și alte bureni. So when the water came on the earth, not only the good seed grows, but the bad seed. Deci atunci când apa a venit pe pământ, deci se referă la ploile, nu doar semințele bune au crescut și semințele rele. We believe that before the coming of Christ there will be a great outpouring of the Spirit. Noi credem că înainte de venirea lui Isus va fi o mare revarsare a Duhului. Whatever seed that we have in our heart will grow. Oricare semânță îl avem în inimile noastre, va crește. A good man out of the treasure of his heart brings forth good food. Omul bun din inima lui scoate lucruri bune. But a foolish man brings forth evil works. Dar omul rău scoate lucruri rele. When the final crisis comes, Atunci când va veni criza finală, there will be no hiding what we are really like. nu va exista posibilitate de a ascunde ceea ce suntem în realitate. And so we want to be prepared now. Așa că avem nevoie să ne pregătim acum. We think of the story of the two men who went up to the temple to pray. Ne gândim la istoria celor doi oameni care au venit la templu să se roage. The one was a Pharisee and the other a publican. Unul era fariseu și celălalt era vameș, era scrie Biblia, nu? Sau pagân, cum zici tu. The Pharisee was very pleased with himself. Sau doar un just alone. Deci nu poate să fie păgân pentru că vameș totuși era evreu. Okay. The Pharisee? He was very pleased with himself Fariseul era foarte mulțumit cu sine and his religious works. și cu faptele lui religioase. And he told the Lord all the good things that he was doing. Și el i-a spus Domnului toate lucrurile bune pe care le-a făcut. But the other man didn't say any good things that he was doing. Dar celălalt om nu a spus nimic despre sine, nici o lucrare bună despre sine. He just asked the Lord for mercy. El doar a cerut Domnului har, milă. He had a realization of what he was really like. He had a realization. El a avut o înțelegere adevărată despre ceea ce este el, cu adevărat. And before the final crisis, Și înainte de criza finală, he was able to confess this, what he was like. el a fost în stare sau putea să mărturisească toate aceste lucruri despre sine. The story of the Gospels is very helpful to us. Istoria Evangheliilor este foarte de ajutor pentru noi. Not only because it tells us about the story of Jesus, Nu doar pentru că ne spun despre istoria lui Isus, but because of what it tells us about his disciples. dar și pentru ceea ce ne spune despre ucenicii lui.
and the people of God. și despre poporul lui Dumnezeu. When we think about the coming of Christ, Atunci când ne gândim la venirea lui Isus, the world had been waiting for 4,000 years for this event. the world. Lumea a fost pregătită timp de 2000 de ani despre acest eveniment. It had been anticipated by God's people for a long time. Acest eveniment a fost anticipat de poporul lui Dumnezeu mult timp. But when Jesus came to die, Dar atunci când Isus trebuia să moară, when he came close to us as the human race, atunci când El a venit aproape de noi, în sensul că noi suntem rasa umană și El a venit în trupul nostru, we begin to see a picture of what human nature is really like. atunci noi am început să vedem o imagine a ceea ce este natura umană. If we turn in our Bibles to Luke chapter 22, Dacă deschidem în Luca 22, we want to read through much of this chapter. vom citi o mare parte din acest capitol. Now the feast of unleavened bread drew nigh, which is called the Passover. And the chief priests and scribes sought how they might kill him, for they feared the people. Și sărbătoarea zililor, care se chema Paștele, era aproape. Și preoții de seama și scribii căutau cum să-l ucidă, fiindcă se temeau de popor. Here are the leaders of the church of God. Aici erau conducătorii Bisericii lui Dumnezeu. And they are planning to murder him. Și ei au avut în plan să-l ucidă. What's really strange about this is that he had come to die anyway. Ceea ce este ciudat în toată această poveste este că el într-adevăr a venit ca să moară. But they wanted to kill him. Dar ei vreau să-l ucidă. And this tells us something about human nature. Și aceasta ne spune ceva despre natura umană. These are not the Romans. Acestea nu erau romani. These are the leaders of the church. Erau conducătorii bisericii. And this is a warning to us. Și aici avem o avertizare pentru noi. For any man or woman that has power, Pentru fiecare om care are, sau femeie care are putere, anyone who is in position pentru fiecare care este într-o poziție within God's church, în cadrul Bisericii lui Dumnezeu, there is the danger of trying to preserve that power. există un pericol de a încerca să-și protejeze sau păstreze această putere. If the teachings of Christ are seeming to attack that power, Dacă învățăturile lui Isus par că atacă această putere pe care o deține acest conducător, and again we are reminded this is not a few of the leaders of the church, this was nearly all of them. și aici nu e vorba despre doar câțiva dintre lideri sau conducătorii. Era vorba despre majoritatea dintre ei. So the angels, when Jesus was born, sang, "Peace on earth, goodwill toward men." Vă amintiți că îngerul, atunci când Isus trebuia să fie născut, a spus pace, pace între oamenii pe pământ. But the leaders of the church interpreted it as a declaration of war. Dar conducătorii bisericii au interpretat aceste cuvinte ca fiind o declarație de război. And then in verse 3 we go to another problem. Și apoi în versetul 3 avem o altă problemă. And this is one of Jesus' most faithful followers. Și aici avem pe unul dintre urmașii credincioșii lui Isus. Then entered Satan into Judas, surnamed Iscariot, being of the number of the 12. Atunci a intrat Satan în Iuda, numit și Iscariot, fiind din numărul celor 12. Someone who had lived with Jesus for 3 years. Cineva care a trăit cu Isus timp de 3 ani. Someone who loved Jesus. Cineva care l-a iubit pe Isus. And had sacrificed a lot for him. Și a jertfit mult pentru el. How is it that we find this man willing to betray Jesus?
Cum e posibil să descoperim pe acest om având în plan să-L trădeze pe Iisus? Do we say within ourselves, I thank you, God, I'm not like Judas? Ne spunem noi uneori, îți mulțumim, Doamne, îți mulțumesc, Doamne, că eu nu sunt ca Iuda. Or is this a warning for all of us? Sau acesta este o avertizare pentru fiecare dintre noi. That we could betray one another. Ca noi ne putem trăda unii pe alții. It says in Matthew 24 În Matei 24 spune that God's people will be delivered up to be killed. că poporul lui Dumnezeu va fi dat la moarte, să fie ucis. And that people who do this will believe they're doing the will of God. Și oamenii care vor face acest lucru vor crede că fac voia lui Dumnezeu. And I'm sure there are many stories in history we can recount of people being handed over to the police or whoever to be taken away and killed in history. I'm sure we can recount many stories from the war of people being taken away. Deci ne putem aminti multe istorii din multe evenimente din istorie în care oamenii au fost dați la moarte de polițiști. Especially in this part of the world. În special în partea aceasta a lumii. It says in verse 4, în versetul 4 spune, and he went his way and communed with the chief priests and captains how he might betray him unto them. And they were glad and covenanted to give him money, and he promised and sought opportunity to betray him unto them in the absence of the multitude. Și Iuda a mers și a vorbit îndeaproape cu preoții de seama și căpetenile, cum să îl trădeze lor. Și s-au bucurat și s-au înțeles să îi dea arginți. Și a promis și căuta ocazia să îl trădeze, în absența mulțimii. Then from verse 7 to verse 20 it describes how they make ready for the Passover. Și apoi, deci, din versetul 7 până la 12, ni se spune cum ei se pregăteau pentru Paștele. Now Jesus is in communion with his closest followers. Acum Iisus este într-o părtășie cu urmașii lui apropiați. But then we are in for another shock. Dar apoi avem un alt șoc. E bine? Șoc. Verse 21. Versetul 21. Jesus says, "But behold, the hand of him that betrays me is with me on the table." Dar iată, mâna celui ce mă trădează este cu mine la masă. And truly the Son of Man goes as it was determined, but woe unto that man by whom he is betrayed. Și într-adevăr, Fiul omului se duce cum a fost hotărât, dar vai acelui om prin care este trădat. The words of Jesus seem almost impossible to understand. Cuvintele lui Iisus par imposibil de înțeles. All these men had given up so much to follow Jesus. Toți acești oameni au dat foarte mult, au renunțat la multe ca să-L urmeze pe Hristos. How could one of them betray him? Cum poate unul dintre ei să-L trădeze? And it says in verse 23, Și în versetul 23 spune, and they began to inquire among themselves which of them it was that should do this thing. și au început să se întrebe între ei, care dintre ei ar fi cel ce ar face aceasta? We do not see a verse in the Bible here. We do not see a verse in the Bible here where the disciples are saying, Lord, help me if I would do this to you. Noi nu vedem aici un verset în Biblie, în această istorie, cum ucenicii spun, Doamne, ajută-mă ca să nu fiu eu acesta. But rather they begin to have an argument. Mai degrabă ei au început să se ceartă, să discute. Verse 24. Versetul 24. And there was also a strife among them which of them should be accounted the greatest. Și a fost de asemenea o ceartă între ei, care dintre ei să fie socotit cel mai mare. If one of them was going to betray him, dacă unul dintre ei trebuia să-l trădeze, it would lead naturally to a discussion of which of them would be the most loyal. Ar fi logic ca discuția între ei să fie care ar fi cel mai loial.
And so on the very night that Jesus is about to die, Și astfel, chiar în noaptea în care Iisus va fi trădat ca să moară, his most devoted disciples are having a fight about which of them is the best. Urmașii lui cel mai apropiați au avut o ceartă despre cine va fi cel mai mare. Do we imagine that we are better than these men? Credeți că noi suntem mai buni decât ei? That we wouldn't do these things? Că noi nu vom face astfel de lucruri sau aceste lucruri? This is the question that we need to ask. Această întrebare pe care trebuie să ne punem. Could I get into an argument with a brother Pot eu să mă cert cu frații mei about which has the better understanding? despre cine are o înțelegere mai bună? These are questions for us. Sunt întrebări pentru noi. Jesus continues to speak Iisus a continuat să vorbească and reminds them of what it means to be a disciple. și le amintește ce înseamnă să fii ucenic. Then we go to another level. Apoi mergem la un alt nivel. Verse 31. Versetul 31. And the Lord said unto Simon, and the Lord said, Simon, Simon, behold, Satan hath desired to have you, that he may sift you as wheat. But I have prayed for thee, that thy faith fail not. And when thou art converted, strengthen thy brethren. Iar Domnul a spus, Simone, Simone, iată Satana a dorit să vă aibă ca să vă cearnă ca grâu. Dar eu m-am rugat pentru tine, ca nu cumva credința ta să înceteze și când te vei întoarce, întărește pe frații tăi. Why does Jesus say to Peter, when you are converted? Traducerea lor spune când vei fi convertit. De ce Iisus i-a spus lui Petru atunci când vei fi sau când te vei converti? Hadn't Peter left everything to follow Jesus? Nu a lăsat Petru toate lucrurile ca să urmeze pe Iisus? Wasn't he preaching the gospel? Nu a predicat el Evanghelia? He believed that Jesus was the Messiah. El credea că Iisus este Mesia. He believed what Jesus taught about the future. El credea ceea ce Iisus învăța despre viitor. And now Jesus is hinting to him very clearly that he still has a big problem. Și acum Iisus face clar că el are o mare problemă. The next verse in the Bible could have read very differently. Următorul verset din Biblie ar fi putut să fie scris diferit. Peter could have said, Lord, help me. Petru ar trebui să spună, Doamne, ajută-mă. I don't want to do this to you. Eu nu vreau să fac acest lucru ție. I don't want to leave you. Eu nu vreau să te părăsesc, să te las. So please help me. Ajută-mă, te rog. But he says something else. Dar el a spus altceva. It says in verse 33. În versetul 33. And he said unto him, Lord, I am ready to go with thee to both to prison and to death. Iar Petru i-a spus, Doamne, sunt gata să merg cu tine deopotrivă în închisoare și la moarte. Maybe Peter is a little bit upset. Poate Petru este puțin supărat. I have given up my job and everything to follow you. Eu am lăsat serviciul meu și toate celelalte lucruri ca să te urmez. And you don't believe that I love you. Și tu nu crezi că eu te iubesc. You think that I am weak. Tu crezi că eu sunt slab. You don't believe in me. Tu nu crezi în mine. N-ai încredere în mine. Maybe these are some of the thoughts that he was having. Poate acestea erau unele dintre gândurile pe care le-a avut. And so he assures him, I will go to death for you. Și astfel el îl asigură, eu voi merge până la moarte pentru tine. What Jesus said next would have been a real shock. Ceea ce Iisus a spus în continuare a fost un șoc pentru el, da. Jesus didn't say, well, that's good, Peter. I'm glad that you're willing to do this. Iisus nu a spus, Petru, mă bucur că tu spui aceste lucruri. He says something very sharp.
El a spus ceva foarte taios. Not in words, but in the reality of what they meant. Nu prin cuvintele, dar prin realitatea a ceea ce el a gândit, a ceea ce a spus. And he said, I tell thee, Peter, the cock shall not crow this day before thou shalt thrice deny that thou knowest me. 34. Iar el a zis, îți spun, Petre, nici de cum nu va cânta cocoșul astăzi, înainte ca de 3 ori să negi că mă cunoști. Again, we wish that there was another verse in this chapter. Din nou, noi am fi dorit să fie un alt verset în acest capitol, Where Peter would fall down at the knees, at the feet of Jesus. în care să scrie că Iisus, că Petru a căzut pe genunchi înaintea lui Iisus And says to him, Lord, help me. și spunându-i, Doamne, ajută-mă! Help me not to deny you. Ajută-mă să nu te trădez, să nu te... Cum scrie aici? Verse 34. Oh, no, it's not 34. Să negi. Ajută-mă să nu te neg. But he doesn't do this. Dar el nu a făcut acest lucru. He is confident that he will do the right thing. El este sigur că poate să facă lucrul corect. And then we come to verse 39. Și apoi ajungem la versetul 39. And he came out and he went as he was wont to the Mount of Olives, and his disciples also followed him. Și a ieșit și s-a dus conform obiceiului la muntele Măslinilor, iar discipolii săi l-au urmat și ei. And when he was at the place, he said unto them, Pray that you enter not into temptation. Și venind la acel loc, le-a spus, rugați-vă ca să nu intrați în ispită. Another warning by Jesus. O altă avertizare din partea lui Iisus. And he was withdrawn from them about a stone's cast, and kneeled down and prayed, saying, Father, if you be willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but thine be done. Și el s-a depărtat de ei ca la o aruncătură de piatră și a îngenunchiat și s-a rugat, spunând, Tată, dacă voiești, depărtează acest pahar de la mine, totuși nu voia mea, ci a ta să se facă. The disciples hear the prayers of Jesus Apostolii au auzit rugăciunea lui Iisus and his earnest cries to his Father. și strigătul său sincer către Tatăl And it alarms them. și acest lucru le-a alarmat. But because they do not know what to do, Dar din cauza că nu știau ce să facă and everything is going not as they planned, și nothing totul, is going as they planned, și totul merge nu conform planului lor, they fall asleep. ei au dormit. At this point in the story, we have a choice to insert ourselves into this story. În acest punct al povestei, noi ne putem pune în această poveste. Do we say like Peter, though all would forsake you, I would have stayed awake, I would have prayed? Spunem noi ca Petru, chiar dacă toți te părăsesc, eu nu voi face acest lucru. Or do we say, Lord, help me not to sleep? Sau spunem, Doamne, ajută-mă să nu dorm, să nu adorm. Help me not to be unaware of what I need to do. Să fiu nesigur de ceea ce am de făcut. Ajută-mă să nu fiu nesigur în ceea ce am de făcut. And so we read in verse 44, Și astfel citim în versetul 44, or 43. 43. And there appeared an angel unto him from heaven, strengthening him. Și s-a arătat un înger din cer, întărându-l. Jesus was in so much agony that he would have died right there if the angel didn't strengthen him. Iisus a fost într-o agonie atât de mare, încât ar fi murit în acel loc, dacă nu venea îngerul să o întărească. In verse 44, and being in an agony, he prayed more earnestly, and his sweat was, it were, great drops of blood falling down to the ground. Deci 44,
și fiind în agonie, s-a rugat mai intens, iar sudoarea sa a devenit ca picături mari de sânge, căzând pe pământ. As we think about Jesus in his prayers here, Gândindu-ne la Isus în timpul rugăciunii sale din acest moment, does it move upon our hearts? mișcă acest lucru inimile noastre? To think about how much Jesus was doing for us. Să ne gândim cât de mult a făcut Isus pentru noi. Can it be that as we think of this story, Se poate că atunci când ne gândim la această istorie, as the story of the cross becomes awake to us in our minds, becomes alive to us in our minds, ca istoria lui Isus, a crucii, devine vie în mințile noastre, realitate, that when Jesus comes to us, atunci când Isus vine la noi, as he found the disciples sleeping, so we are sleeping. asemenea cum a găsit pe ucenicii dormind, să ne găsească și pe noi dormind. Asleep to the reality of the death of Christ. Să dormim cu privire la realitatea morții lui Isus. Asleep to our need to be prepared for the coming of Jesus. Deci să dormim cu privire la nevoia noastră de pregătire pentru venirea Lui. Revenirea Lui. And as we know this familiar story, Așa cum noi știm această istorie ne este familiară, Judas comes with all of the priests. Isus a venit în fața, Iuda a venit în fața acestor preoți And the Roman soldiers take him. și soldați romani l-au luat. L-au prins. Or the soldiers of the was it Roman soldiers? Maybe it was the temple guards. Deci nu erau de fapt soldați romani, ci romanii de la soldații de la templu care erau strajerii ai templului, da. And Jesus was taken to the temple. Și Iisus a fost dus la templu. The book of Matthew recounts that all of the disciples forsook Jesus and fled. Cartea lui Matei, sau Evanghelul lui Matei, ne spune că toți ucenicii l-au părăsit. Even the apostle John ran away. Chiar și apostolul Ioan a plecat, a fugit. Initially he was afraid for his life. La început i-a fost frica pentru viața lui. When the Sunday law comes, Atunci când vine legea duminicală, and there is a death decree for those who believe in the begotten Son and keep the Sabbath, și va fi adus sau aprobat un decret de moarte pentru cei care cred în Fiul născut și cei care păzesc sabatul, will we be tempted to try and run away? vom fi noi ispitiți ca să fugim, To hide what we believe? să ascundem ceea ce credem, Or worse, give up what we believe? sau vom renunța la ceea ce credem. Many will give up their faith. Mulți vor renunța la credința lor. And this is, again, a warning to us. Și acesta din nou este o avertizare pentru noi. We are living in very momentous times. Noi trăim în vremuri foarte importante, semnificative. Big events are soon to take place. Mari evenimente în curând vor avea loc. The Pope is going to be speaking in the US Congress for the first time in its history. Papa va merge în Congresul American să vorbească pentru prima dată în istorie. What will he say to them? Ce va spune acolo? What changes will take place? Ce schimbări se vor întâmpla? Already there are questions about having a national day of rest. Deja există discuții despre aprobarea unei zile de odihnă naționale. Or that everyone should
be made to go to church on Sunday. în care fiecare va fi obligat să meargă la biserică fiecare duminică. At the present time, this doesn't seem too serious for some. În acest moment, poate pentru unii nu pare un lucru foarte serios. And it's possible that this moment may pass with nothing happening. Și este posibil ca acest lucru să trece fără să se întâmple ceva. But in any case, we should be ready. Dar în orice caz trebuie să fim gata, pregătiți. We do not want fear to be the reason why we draw close to Jesus. We do not want fear to be the main reason we draw close to Jesus. Nu vrem ca teama să fie motivul care ne face să... Ok, mulțumesc. Deci noi nu vrem ca frica sau teama să fie motivul pentru care ne apropiem sau urmăm pe Hristos. We want to love Jesus because of what He has done for us. Noi trebuie să iubim pe Iisus pentru ceea ce El a făcut pentru noi. And the story of Peter speaks out to us. Și povestea despre Petru ne spune nouă. In verse 56. În versetul 56. When Peter comes into the temple court. Atunci când Petru a venit în curtea templului. And he's warming himself by the fire. Warming himself by the fire. Ok, da. Deci a venit la foc ca să se încălzească. Se încălzea. And then he is questioned, verse 56. But a certain maid beheld him as he sat by the fire and earnestly looking upon him and said, This man was also with him. Iar o anumită servitoare l-a văzut pe când ședea lângă foc și privindu-l cu atenție a spus, și acesta era cu el. And he denied him, saying, Woman, I know him not. Dar el s-a dezis de el, spunând, femeie, nu îl cunosc. Is it possible that many of God's people will do the same thing in the last days? Este posibil ca mulți dintre poporul Dumnezeu vor face chiar același lucru în ultimele zile? They will stumble and fall. Ei se vor clatina și vor cădea. When we think of these things, do we say like Peter, I will die with you? Citind aceste lucruri, spunând noi ca Petru, eu voi muri pentru tine. Or do we find a better way? Sau găsim o cale mai bună? Lord, I am capable of doing this to you. Doamne, eu sunt capabil să fac aceste lucruri. Please help me so that I don't do this. Te rog, ajută-mă să nu fac acest lucru. I recognize that I need your help. Eu recunosc că am nevoie de ajutorul tău. And then we may have hope to go through. Și în cazul acesta avem speranța că vom merge înainte. Vom trece peste asta, criză. Now is the time for us to search our hearts. Acum este timpul pentru noi să ne cercetăm inimile. And to ask God to show us where there are still things we need to change. Și să-i cerem Domnului să ne arate care sunt aceste lucruri pe care încă au nevoie să fie schimbate. And while we can look at all of the faults and weaknesses of people around us, și în timp ce putem să privim, să fim martori la toate slăbiciunile și răutatea oamenilor din jurul nostru, this might help us to be ready for Christ's coming. This feeling that we see, acest lucru ne poate ajuta să fim gata pentru acest lucru. And so I would encourage all of us here Și vreau să vă încurajez pe toți acum to ask the Lord to speak to them. Să vorbiți Ask the Lord to speak to them. To us. Să ne vorbească. Deci, da, cererea Domnului să ne vorbească, să vă vorbească. There is nothing between us and God. Că nu există nimic între noi și Dumnezeu.
and that we might make sure that we are ready for the coming of Christ. Și că noi putem să fim siguri că suntem pregătiți pentru venirea lui Isus. Let us pray. Să ne rugăm. Our Father in heaven, Tatăl în cer, we pray that your Spirit would come to each of us ne rugăm ca Spiritul Tău să vină peste fiecare dintre noi, to speak to our hearts, să vorbească inimilor noastre, that we be not wise in our own eyes, să nu fim înțelepți în ochii noștri, but that we realize our great need of God's help. să înțelegem că nevoia noastră mare de ajutorul lui Dumnezeu. Lord, I pray that each of us here would make ready, Doamne, mă rog ca fiecare din cei care sunt prezenți aici să fie pregătit, that we would have the oil in our lamps, să avem ulei în lămpile noastre, and that we would be filled with the Spirit of Jesus, să fim umpluți cu Spiritul lui Isus, that we might be ready for the coming of ca să Christ. fim pregătiți pentru venirea lui Isus. And we thank you in the name of Jesus. Îți mulțumim în numele lui Isus. Amen. Amin.